Ionela Lungu din Humulești, o știți dumneavoastră, cea care modelează din lut personaje ale lui Creangă, are acum o nouă preocupare. Oricum are strânsă legătură cu pasiunea ei dintotdeauna, lutul. Humuleștiul, Ozana cea limpede și frumos curgătoare, dar mă rog, eu zic că ar trebui să aflăm chiar de la ea despre ce este vorba. Ionela, lumea te cunoaște prin faptul că dai viața altfel personajelor lui Creangă. Noi am mai vorbit despre activitatea ta, despre cum interpretează și cum apreciază turiștii munca ta. Însă astăzi aș vrea să vorbim despre o altă latură dragăție, cea de promovare a lumii satului. Iată, ești la Muzeul Satului din București, promovezi Humuleștiul. Aș vrea să-mi spui mai exact de unde această pasiune de a promova și lumea satului. Da, într-adevăr, vin din Humulești, dintr-o lume a satului. Am început cu poveștile lui Ion Creangă, dar poveștile nu înseamnă neapărat acele personaje pe cală cu Dăinile Prăpeleac și Fata Babei și Fata Moșneagului. Toate aceste personaje se plimbeau pe niște ulițe, vorbeau unul cu celălalt peste gard, peste poartă, peste portiță și atunci, mergând poate cu ochii deschiși pe aceste ulițe, îmi place să mă mai plimb și cu bicicleta seara pe ulițele din Humulești, am descoperit că ceea ce îmi place mie place și altora, pentru că din când în când mă mai opream, vedeam o poartă veche, extraordinară, minunată și vibram când o vedeam, că era veche, îmi venea să o ating. Am pozat-o, am pus o poză la început pe Facebook. Aici vreau să ajung pentru că lumea satului a ajuns și pe Facebook, sau lumea satului humuleștean a ajuns pe Facebook și datorită ție, de pe Facebook către noi, cei care nu putem să mergem atât de des cât ne-am dori în aceste sate ale țării foarte frumoase. Și am văzut adesea, ba câte doi bătrânei, ba o fată simplă de la țară în pragul casei sau la poartă. Aș vrea să te întreb cum li se pare sătenilor ideea ta și cum este apreciată de către public, ca să spun așa, apărat pe impropriu spus public, către cei care utilizează Facebook-ul. Vedeți, noi trăim într-o lume modernă. Este foarte bine, privim înainte. Mie îmi place să mai arunc o privire și în urmă, în spate, în trecut, dar îmi iau de acolo ce-mi ne trebuie. Lucrurile vechi, autentice, dar trăim în prezent. Prezentul înseamnă și Facebook, printre altele. Și atunci, promovarea aceasta a personajului, am zis, o duc și mai departe. Faptul că eu am pozat și mă bucur foarte mult că ți-a rămas în gând poarta aceea cu fetița din poartă. Cred că este una dintre primele mele postări, să spun așa, cu vibrante, pentru că fetița aceea spunea ceva despre toate fetele care pleacă de la sat. Fetele acelea, fetițele acelea pure, drăguțe, care sunt lipsite de fițe, care pornesc în viață cu o curățenie. Îți doresc ceva anume și de obicei reușesc. Unele da, altele se pierd pe drum. Depinde de noi, de fiecare. De fiecare din fetița din noi depinde ce drum vom avea. Și atunci, de aici am pornit. Cu o poză a unei porți sau cu o poză a unei case vechi. Am observat că am oameni în listă care nu erau neapărat din zona Moldovei, oameni români care sunt plecați poate în străinătate, care lucrează. Și încet, încet, chiar dacă erau poate din Oradea sau din Timișoara sau din Dobrogea, le plăceau foarte mult căsuțele pe care le puneam eu sau ulițele sau evenimentele sau bătrânei de care spuneți din satul Humulești, care poate este o lume doar a Humuleștiului. Ei, iată că această lume a satului, a Humuleștiului, de fapt, poate să fie, este o lume universală. Poate plăcea oricui. Și atunci am alinat, așa să spun, că se vede prin reacții, prin comentarii, că le place ceea ce pozez. Le mai și editez foarte puțin, că până la urmă prea mult Photoshop strică și chicizează. Autenticitatea este cea care contează și asta vrem să vedem printr-o lume a satului. Spune-mi cum apreciază cei din sat inițiativa ta sau dacă știu de ea. De acum să știți că știu, mai ales că am mai avut așa niște întâmplări. M-am dus la noi la Humulești ziua de luni, e zi de obor, încă de pe vremea lui Ion Creangă. E zi de obor, la dumneavoastră aici în București, oborul este piața obor. La noi obor este un târg de animale, așa se numește și așa i-au rămas și acum numele. Ce era odată, de fapt, oborul. Oborul, ei, și toată, foarte multă lume vine și vinde, lume care cumpără, oameni care au potcoave, care au oi, care au capre, care au porci, care au haine,
care, fiecare, și este o lume foarte interesantă, că m-am dus de câteva ori și am mai pozat, țigani care vând ceaune, adică o lume foarte frumoasă, foarte curată. Lunea chiar este o activitate interesantă acolo în Obor. Și am pus aceste poze. Vreau să vă spun că a fost așa o avalanșă de like-uri, na? Oamenilor, poate chiar de la oraș, le-a plăcut această latură curată care încă se mai păstrează. Poate necunoscută pentru unii dintre ei. Da, sigur, clar, necunoscută. Adică la oraș te duci, ții de la un supermarket ce trebuie. Ei, la noi la sat să știți că încă mai este. Bine, că eu acum tot spun de sat. Humuleștiul este o parte integrantă a Târgului Neamț. Dar cine n-a auzit de Humulești? Adică, până la urmă, tot Humuleștiul rămâne Humulești. Te întreabă bătrânei ce faci cu coana acolo sau fetiță, cum îți spun ei, de ce ne pozezi? Da, că asta urma să vă spun. Pozând azi, pozând mâine. Cumva mi s-a mai dus vestea așa că pozez. Chiar am dus cu cățelușa mea, am o casă veche mai foarte interesantă, o casă într-un capăt de uliță unde se termină ulița și mie îmi place să pozez casa aceea, zic că e o casă părăsită, dar are o multă poveste, foarte, foarte frumoasă. De mult nu mai stă nimeni în ea. Ei, și pentru că cățelul meu, Axi, făcea tâmbălau acolo cu alți câini, a ieșit o femeie, o vecină de acolo, a vrut să vadă de ce latră câinile ei din casă, dar de fapt era, se hărțuia cu cățelul meu prin gard, bineînțeles. Și când m-a văzut, zic, tot nevastă sunteți, iar ați venit. Și mi-am dat seama că lumea, într-adevăr, lumea la sat vorbește, domnule, ce face unul, ce face celălalt. După aceea, iarăși în Obor, a zis că... Mata, ești fata și ea care ne pozează. Ai venit și la noi în grumăzie și ați pozat odată. Asta este. Până la urmă e un lucru bun și dacă văd că oamenilor le place... Rezonează cu ideea, da, ta, continui. Da, continui și îmi place. Acum încerc să găsesc unghiuri noi... Să mă... O provocare pentru tine să te specializezi de la arta de a modela în lut și la arta fotografică? Eu de lut nu mă las, să știți. De lut nu mă las, este o latură, este o latură foarte frumoasă care te poate prinde foarte mult. Am cunoscut și am o prietenă acum mai nou, fotograf, și are jobul ei, adică pasiunea ei coase rochii, dar în timpul liber mergem amândouă, pozăm răsărituri la Agapia, dar ea e profesionist, adică știe să pozeze mai bine, are aparat performant, a mai fost la niște workshop-uri și am mai învățat și de la ea. După aceea am învățat în timp și când vezi că ai aprecieri, încep să crești. Să știți că este același lucru cum am pornit cu personajele, că de la început nu am învățat de la nimeni să modelez, cum nu am învățat nici de la nimeni să fotografiez neapărat, dar am crescut singură, zi de zi, pas de pas, pentru că am vrut. Că dacă nu vroiam, nu făceam. Aici vreau să ajung, pentru că ai două pasiuni care cumva spun aceeași poveste, o poveste de care noi avem nevoie pentru a nu uita și a nu ne uita rădăcinile. Spui niște povești interesante tot prin imagini, am văzut pe Facebook, despre Ozana. De ce legătura aceasta cu un râu până la urmă și de ce, nu pot să spun că insiști, de ce apreciezi diverse ipostaze și diverse momente ale zilei prin fotografiind, prin a fotografia Ozana? Ei, iată, asta este, mi-ați dat apă la moară așa. La început eu am avut un telefon, pentru că eu cu asta făceam pozele, cu un telefon care nu era prea performant. Asta, nu știu, cu 3 ani în urmă, să spun, am început. Cu un telefon obișnuit, nu prea le edita, erau, mie toate pozele mi se păreau că erau puțin cam gri. Și am început să povestesc în jurul fiecarei poze. Nu sunt genul de facebookistă din aia care postează la greu. Postam câte o poză pe zi, maxim 2, bun. Dar și aceea selectată. Ei, și pe poza aceea, eu, pe fotografia aceea, eu spuneam câteva cuvinte legate de poză, de starea mea în care eram. Adică cumva textul venea în ajutorul acelei fotografii. Azi așa, mâine așa, poimine așa. La fel am crescut în numărul de prieteni și la un moment dat tot pozam Ozana. Îmi plăcea. Ce este Ozana? Este un râu al copilăriei lui Creangă, da? Cine nu a auzit de Ozana? Am pozat-o astăzi, am pozat-o din nou mâine, la răsărit, la apus. Mă duceam în... o simțeam atât de aproape, aproape... o identificam chiar cu un personaj, ca, cu un om, cu o femeie. Și ducându-mă atât de des la Ozana, la un moment dat chiar mi-a spus un humuleștean, mi-a zis că da, și tot pozezi Ozana, că până mai o apă curgătoare, apa noastră de aici. Alții mi-au spus din contră, au spus că vedeți,
Doamna Lungu, ce minune! Noi stăm aici la Târgu Neamț de zeci de ani de zile și n-am crezut că Ozana poate fi atât de frumoasă. Și n-am privit-o așa, și cum o privești tu, exact. Exact, n-am privit-o. Deci asta pentru mine a fost așa un șoc, un șoc de bine. Am zis că, domnule, bine faci, bine găsești. Este o vorbă din străbun și e bună așa vorba asta. Drept care am zis să evoluez, mai fac un pas și mi-am făcut un blog. Să știți că foarte, când mi-am făcut acest blog, o să vă spun imediat și cum i-am dat numele, cred că lucrul pe care îl faci cu adevărat, să spun și îți place, bun, îl faci. Te-ai hotărât tu că îl faci. Dar despre blog mi-au spus foarte mulți prieteni, fă-ți blog, fă-ți blog pentru că tu știi să vorbești, ai și o poză, vorbești, spui, ne faci să ne simțim bine. Dar cred că m-am hotărât să-mi fac blog în momentul în care una sau două persoane mi-au zis că banai să-ți faci blog. Banai să-ți faci blog pentru că nu e așa de ușor să-ți faci blog. Ei, da, nu e. Și atunci provocarea a fost mai mare. Și a fost mai mare și mi-am făcut blog. Se numește, cum altfel dacă nu, Povești de pe Ozana. Așa se numește blogul meu, Povești de pe Ozana. Până la urmă și personajele din Lut tot de pe Ozana, sunt tot povești ale personajelor de pe Ozana. Exact. Vreau să spun lucrurile acolo atunci când le simt. Cu adevărat, nu vreau să scriu de dragul de a scrie și vai, a trecut ziua și nu am scris. Vreau să, atunci când scriu un articol, o postare în acel blog, să fie legat de ceea ce simt, de ceea ce trăiesc și la fel, dacă pot rezona cu oameni care mă citesc. Este foarte frumoasă inițiativa ta. M-aș bucura tare mult să nu neglijez nici partea aceasta de moderat în Lut, cum spuneai, nu o să te lași, dar mi-ar plăcea poate mai mult să le îmbin. Adică și fotografiind să fotografiez și personajele lui Creangă, pentru că avem nevoie de ele și cred că ne-ar stârni așa un pic umorul din când în când să mai păstrezi și câte un personaj acolo printr-o fotografie. Îți dorim succes în continuare și sper că la următoarea întâlnire aici, la Muzeul Satului, poate în lumea satului, impropriu spus, de la Humulești, să ne mai surprinzi cu ceva nou prin care tot așa să promovezi ceea ce îți place, tradiția și lumea satului. Da, cu drag. Pentru mine fiecare zi, să știți că este o luptă și vrem multe, dar încercăm să facem lucrurile așa cum trebuie pentru noi, pentru sufletul nostru și să fie bine. Așa să fie.